Ei, pe final de ziua vrăjitorilor am ajuns la momentele pe care vi le propuneam, de care aminteam ceva mai devreme cu puține minute în urmă. Primul dintre materialele aduse este cel semnat de Titus Andrei. Îl ascultăm împreună! Sunt 3 decenii în această vară de când Adrian Enache, megastarul, cum îi spun prietenii, lua premiul al doilea la Mamaia Interpretare. Au urmat ani frumoși cu o activitate plină de vitalitate și energie creatoare pentru un artist identificat în mare parte cu muzica românească și istoria ei. Și din acest motiv, sau mai ales, îl felicit cu căldură pentru aniversarea de ieri. La mulți ani, Adrian Enache. După cum l-am cunoscut eu și l-am cunoscut destul de bine, nu i-a fost nimic străin din tot ce are mai valoros melodica noastră, vorba lui Gică Petrescu, și nici n-a precetat vreodată să cânte în stilul propriu asemenea creații care s-au impus de-a lungul timpului și care au rămas. I s-au reproșat uneori cheful prea mare de a vorbi și o ușoară grandilocvență, însă, mai curând, zic eu, aceștia au completat personalitatea unui artist sincer, autentic și altruist. Sincer, am vrut să spun 2-3 fraze despre Adrian Enache, prietenul tuturor, care știe, din sala de spectacol, de la radio sau de pe micul ecran, să trimită publicul spre... Old is but gold is. Mă bucur, dragi prieteni, că lumea s-a reîntors la esență, la orchestrațiile muzicale ample și la șlagăr, pentru că muzica adevărată, după părerea mea, s-a scris în anii 70-80. Contează esența și nu aparența. Ca dovadă, noile hituri din muzica actuală se bazează pe remixuri ale unor piese de mare succes ale anilor 80. Iată și piesa mea nouă, scrisă de domnul Bogdan Tașcău, vine să sublinieze acest lucru și să vă spună că tangoul a fost și va rămâne veșnic tânăr. Piesa se intitulează Prima zi. Mulțumesc Bogdan Tașcău, mulțumesc acordeonistului de excepție Paul Stângă și vă doresc audiție plăcută. Cu soarta n-ai ce-i face, te învârte cum vrea ea. Păi cinste la un bar și amețește-o tu pe ea. Să-i spui că ai hotărât să nu te mai ceți cu ea. Trimite-o în vacanță să dispară undeva. Să-nceapă nebunia, sunt atât de fericit. E seară în buletin, iar în suflet răsărit. La minte așezat, nu mă sperie nimic. Nici jaca mea de piele, ce mă strânge doar un pic. Trăiesc cum simt și nu mă mint, de viață sunt iubit. E prima zi din restul vieții mele. E prima zi din tot ce va urma. E prima zi din restul vieții mele. Mă așteaptă atâtea lucruri bune în calea mea. E prima zi din restul vieții mele. E prima zi din tot ce va urma. E prima zi din restul vieții mele. Mă așteaptă atâtea lucruri bune în calea mea. Spune că deja e prea târziu să începe a creiona vise noi ca un zurliu. Răspunde-i liniștit că tu nu gândești așa. Invit-o la plimbare, o repriză în lumea ta. Hai scrie pe o foaie că avem multe de făcut. Și dă-te pe online că offline ai stat prea mult. Ieri și până azi doar te-ai încălzit un pic. De astăzi încolo ești în formă pregătit. Trăiesc cum simt și nu mă mint. De viață sunt iubit. E prima zi din restul vieții mele. E prima zi din tot ce va urma. E prima zi din restul vieții mele. Mă așteaptă atâtea lucruri bune în calea mea. E prima zi din restul vieții mele. E prima zi din tot ce va urma. E prima zi din restul vieții mele. Mă așteaptă atâtea lucruri bune în calea mea. Trăiesc cum
simt și nu mă mint, de viață sunt iubit. E prima zi din restul vieții mele, e prima zi din tot ce va urma, e prima zi din restul vieții mele, mă așteaptă atâtea lucruri bune în calea mea. E prima zi din restul vieții mele, e prima zi din tot ce va urma, e prima zi din restul vieții mele, mă așteaptă atâtea lucruri bune în calea mea. Colecția de muzică Succesele muzicii românești, Radio România Actualități, materialul semnat Titus Andrei.